Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii iunie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în leu. În prima parte voi descrie tranzitele astrologice și apoi vedem ce ne spune energia prin cărțile de oracol, prin cele de tarot, dar și prin talismane. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă doresc tuturor o lună minunată și chiar va fi mai ales pentru voi, pentru că o lună care începe în liniște, în interiorizare, aparent nesemnificativ, dar care se termină cu o explozie de lumină pe care o aștepți de 12 ani. Pe 30 iunie, Jupiter, planeta norocului, marele benefic, intră în Leu în sfârșit pe casa 1. Am mai fost în Leu în anul 2014 și tot ceea ce se întâmplă în iunie este doar o mică pregătire pentru ceea ce urmează să se întâmple în noul an jupiterian. Tot ceea ce trăiește acum, ce se dizolvă în această perioadă și se vindecă, închide practic un ciclu pentru a face loc altui ciclu nou de viață. În fundal, sigur că Saturn și Neptun continuă lucrarea lor pe casa a noua. Iar în casa a noua avem filozofia ta de viață, credințele, viziunea despre lume, călătoriile lungi, studiile superioare și aprofundate. Ceva în felul tău de a vedea lumea se rescrie tăcut. Pluton este în Vărsător în retrogradare pe casa a 7-a și continuă să-ți transforme relațiile importante, partenerul, asocierile, contractele, într-un proces de profunzime care a început și care va continua pentru cel puțin încă 17-18 ani de acum înainte. La început de lună, Mercur și-a început tranzitul prin Rac, în casa a 12-a. Mintea s-a mutat în subteran, pe zona inconștientului colectiv. Mercur este planeta gândirii și în casa a 12-a este un tranzit care îți cere să îți asculți visele, să stai cu intuiția ta, să nu forțezi claritatea care nu vrea încă să iasă la suprafață. Conversațiile importante în prima jumătate a lunii se pot purta și se vor purta în special cu tine însuți sau însăți, în liniște, în meditație, în vis sau în contemplare. Este o perioadă în care înțelegi lucruri fără să știi de unde le-ai înțeles. Cu Mercur în Rac, gândirea devine mai sensibilă, mai impresionabilă, mai legată de memoria emoțională. De asemenea, Racul are legătură cu trecutul și cu siguranța emoțională. Prima veste bună din această lună este că Venus, zeița frumuseții, cea care guvernează banii și relațiile, intră în Leu pe casa 1. Iar aici începe să se schimbe tonul, apare distracția pentru că Venus se întoarce acasă la tine pe casa 1 și aduce frumusețe, magnetism, dorință de a fi văzut. Sunt sexy și știu asta. Pielea strălucește mai mult, atrage atenția fără să încerci. Dorințele celorlalți se îndreaptă către tine. Este o perioadă de înflorire personală. Îmbracă-te cum vrei să fii văzut. Îmbracă-te frumos, schimbă-ți înfățișarea, lasă-ți frumusețea afară, primește complimente pentru că vei fi complimentat. Iar acest tranzit, întoarcerea planetei Venus în Leu, în propriul semn, este o întoarcere a lucrurilor care ți se cuvin prin natura ta, lumina, admirația, dragostea. Este o senzație regală, multe oportunități, mulți oameni și mult magnetism. Apoi avem evenimentul de lună nouă în Gemeni pe casa 11-a, o sămânță nouă pe zona prieteniilor, a comunităților, a grupurilor, a viziunilor pe termen lung. Pentru voi această lună nouă pe casa 11-a cu Uranus în Gemeni deja acolo are în ea o vibrație de revoluție în relațiile cu grupul. Asta înseamnă că îți poți face brusc prieteni noi. Alți prieteni vechi pot pleca ei brusc din viața ta, pe neașteptate. Întreabă-te cine vreau să fie în jurul meu în următorul an sau de acum înainte. Spune-mi lângă cine stai ca să-ți spun cine devii. Ce viziune comună vreau să cresc cu alții. Lucruri pornite în jurul datei de 14 iunie au șansa de a deveni rețele care te poartă pe mai departe. Sunt planuri noi de viitor care implică inteligență. Este sclipire de geniu, idei care îți pot asigura viitorul sau grupuri de oameni. Apoi Chiron, cel care ne vorbește despre rana eternă, își începe tranzitul prin Taur pe casa a 10-a. Chiron pleacă din Berbec unde a lucrat pe casa a 9-a mulți ani la nivel de credință și de viziune despre lume și intră în Taur pe casa a 10-a. Iar aici vorbim despre cariera ta, chemarea ta publică, locul tău în lume. Începe un ciclu lung de aproximativ 8 ani de vindecare în relația ta cu succesul, cu autoritatea, cu felul în care ești văzut profesional. Vechi
răni legate de a nu fi suficient de bun, nu sunt recunoscut, nu mi se vede munca sau sindromul impostorului pot ieși la suprafață în contextul carierei. Este o vindecare profundă. Nu Chiron vindecă, ci aprinde reflectorul pentru ca tu să vindeci acum conștient. Ai nevoie să fii văzut. Este o tranzitare care poate fi delicată, dar transformatoare. Apoi soarele își începe tranzitul prin rac, în casa a 12-a și avem solstițiul de vară. Vitalitatea voastră se mută în subteran, pe zona inconștientului colectiv, unde simți nevoia să te retragi puțin. Solstițiul îți deschide o lună de interiorizare, dar paradoxală, pentru că soarele lumii lucrează, dar al tău se odihnește. Adică poți să-ți iei concediu sau poți să lucrezi la niște lucruri departe de ochii lumii pentru care anterior nu aveai timp. Permite-ți să te retragi când simți, să te odihnești când te simți obosit. Procesează ce vrei să închizi în acest an personal care se termină, pentru că anumite lucruri nu mai pot fi amânate. Ce lași în urmă înainte de revoluția personală solară? Ce vrei să rezolvi acum? Ce te doare? Vindecă-te, pentru că așa vei fi emoțional mai stabil și mai stăpân pe tine. Apoi, Mercur retrogradează în rac, tot aici în casa a 12-a și deopotrivă, simultan, avem luna plină în Capricorn pe casa a 6-a. Și această zi conține două evenimente paralele care lucrează împreună. Mercur retrogradează în casa a 12-a, a inconștientului colectiv, a intuiției, a izolării, a lucrurilor îngropate care cer acum revizuire. Se poate să revină amintiri sau oameni din trecut, în vis sau în realitate, sau idei mai vechi care cer acum să fie reluate și simultan avem luna plină din Capricorn pe casa a 6-a care aprinde axa rutinei, a sănătății, a muncii zilnice, ceva din ce ai construit luni de zile. Pe zona muncii sau a sănătății ajunge la o culminație. Poate apărea o schimbare la nivel de activitate zilnică, de rutină. Poate fi finalizarea unui proiect, poate fi un punct de schimbare în rutina ta zilnică pentru că își cere corpul. Corpul își cere aici ceva clar. Cu Mercur retrograd în casa a 12-a, această culminație are o componentă invizibilă. Nu știi exact despre ce este vorba, însă este important să-ți asculți corpul în liniște, nu doar ceea ce îți cere mintea este important. Și de departe, cel mai frumos tranzit al acestui an pentru tine este intrarea planetei Jupiter în Leu pe 30 iunie pe casa 1. Marele binefăcător se întoarce acasă pe casa 1 după 12 ani. Din anul 2014 nu a mai fost aici și începe un an de expansiune personală, încredere, oportunități, recunoaștere, creșterea încrederii în sine, magnetism și șansă. Pot crește și kilogramele, atenție că Jupiter expandează tot ceea ce atinge. Atenție la lupte pentru putere, atenție la aroganță, pentru că și asta poate crește și nu este în beneficiul vostru. Practic totul se extinde, începi să te vezi mai mare, la nivel energetic, desigur, să visezi mai larg, să accepti mai mult, să iubești mai mult. Lumea vrea să îți dea, să îți ofere. Permiteți să primești. Ultima zi a acestei luni deschide poarta. Puneți singur coroana pe cap. De asemenea, să luați în calcul că pe perioadele cu Mercur în retrogradare pot apărea din trecut senzații, situații, contexte, persoane, foști parteneri de viață, poate reieși la suprafață un simptom mai vechi. Toate acestea pentru a vă vindeca, pentru a rezolva, pentru a căpăta claritate, pentru a avea o concluzie. Să vedem acum ce ne spune și oracolul și uite, le voi lua pe toate, trișăm puțin pentru că și eu am ascendentul în Leu și sunt chiar entuziasmată. Răbdare. Sunteți atât de aproape și de asemenea mai este aici un mesaj. Toate lucrurile bune se construiesc în timp cu disciplină. Să nu dați buzna, să lăsați viața să se întâmple pentru voi. Abundență, sigur că da, cu Jupiter în Leu, floarea soarelui, floarea voastră, acțiune, speranță și să predați controlul. Surrender este abilitatea omului de a se vedea pe sine om, de a lăsa deoparte orgoliul, egoul,
pentru a permite vieții, pentru a permite oamenilor să îl iubească, pentru a permite vieții să-i dăruiască. În altă ordine de idei mai este un mesaj aici. Lasă visarea cu ochii deschiși, nu mai idealiza, coboară din fantezie cu picioarele pe pământ și de la zi la zi începi să construiești viața pe care ți-o dorești. Ți-e dor de cineva, spune-i. Și ce dacă nu-ți răspunde? Tu spune-i. De ce? Pentru că intră Jupiter în Leu pe casa întâi și tu ești regele, tu ești regina. Să vedem pe zona relațiilor, planul material și emoțional. Eu nu spun că Jupiter este vreun dar divin sau ceva ieșit din comun. Toate frecvențele planetelor au sensul lor, însă cu Saturn și cu Neptun pe casa a noua se anunță niște schimbări foarte, foarte bune pentru voi. Se redefinește ceva, se rescrie ceva. Uite, 10 de cupe, regina de bâte, cavalerul de monede și regele de bâte. O pereche, un suflet pereche. Ce frumos, ce frumos! O ofertă concretă și reală. Pentru aceia dintre voi care sunteți singuri sau poate sunteți în alte relații, dar cândva ați avut un suflet pereche, o iubire care nu s-a împlinit, o dorință care nu s-a îndeplinit. Aveți un pic de răbdare, sunteți atât de aproape de această împlinire. Pentru alții dintre voi este o persoană care lucrează în tăcere, în background, în culise și se pregătește, își face temele. Va lăsa deoparte fantezia și visarea și va acționa. Alături de soțul tău, de soția ta, de acum înainte poți construi, relația ta poate crește atâta vreme cât coincideți în idei, în păreri și aveți aceeași destinație împreună. Dacă și tu și partenerul tău de viață, în cazul în care ești într-o relație, vă doriți același lucru, veți fi de neoprit. Pentru alții dintre voi poate fi acea discuție decisivă. O discuție care acum te ajută să știi dacă mai aștepți, dacă mai acorzi timp sau șanse cuiva sau mergi către un alt viitor, pentru că cineva mai bun deja este în mișcare către tine. Patru de spade. Oglindă. Oglindă, oglinjoară. Cine este cea mai frumoasă din țară? Voi vă treziți la realitate. Începând cu această lună și cu Jupiter în Leu aici, vă treziți la realitate, dintr-un somn profund. Este o resuscitare energetică de care puteți beneficia. Se aude cățelușa mea, vă rog să ne scuzați. Este o mare revelație pentru voi, când vine vorba despre contracte, despre parteneri, asocieri, mari iubiri. Este o lună care aduce revelații. Cineva se trezește la viață, ori voi și începeți să străluciți, să dansați, să cântați de bucurie, ori cineva anume conștientizează acum cât de prețioși sunteți. Și din nou cavalerul de monede și va extinde o ofertă, o perioadă extrem de stabilă și contractual vorbind, și administrativ vorbind, și legal vorbind, dar și amoros vorbind. Alții dintre voi, în sfârșit, vă puteți da seama dacă vă mai potriviți sau nu cu omul de lângă voi, iar asta va face loc unei alte mari iubiri. În cazul în care concluzia este că nu. O vindecare, se vindecă ceva, cineva a avut nevoie de timp și de spațiu să se vindece. Nu dați buzna, mai durează puțin, doar puțin. Uite, până când persoana respectivă se vindecă de tot și pornește către voi. Pentru alții dintre voi este o perioadă care cere autenticitate și adevăr. Dacă ceva nu mai merge, până aici a fost. O vindecare a unei răni inconștiente, o teamă de abandon, o teamă de sărăcie, o teamă, dar o teamă veche. Pentru alții dintre voi este o relocare. Cred că pot.
Cineva se concentrează foarte mult pe voi aici sau voi, dacă vă concentrați foarte mult pe cineva anume, luați o pauză, pentru că energetic persoana respectivă vă simte și nu poate încheia acest proces de vindecare. Iar în unele relații, în unele familii, începe petrecerea, începe voia bună, după o perioadă îndelungată. La nivel de plan material, 4 de cupe, cavalerul de cupe, 3 de spade și 9 de monede. Nu vă mai place ce faceți. Și aveți acum o șansă unică, o oportunitate fantastică, ori să vă deblocați și să înceapă din nou să vă placă ce faceți, ori să vă schimbați locul de muncă, ori să treceți printr-o reconversie profesională, ori să ajungeți să fiți mai stăpâni pe voi înșivă, să vă placă de voi, să aveți în sfârșit senzația și certitudinea că sunteți extrem de capabili. Este o perioadă în care tranzitul lui Chiron pe casa a 10-a vă arată acum că nu trebuie să vă temeți de nimic, că puteți fi voi autentici și că sunteți de ajuns. Alții recuperați niște bani. Vă revine cheful de viață și puterea de muncă. Vă regăsiți bucuria, menirea vieții, sensul, direcția. Uite, o nouă colaborare, o nouă ofertă de muncă, vă puteți angaja, puteți câștiga mai mulți bani. Magicianul, vă revine puterea, forța, magnetismul, să deschideți ușile peste tot unde mergeți, să fiți văzuți, auziți, apreciați și respectați. Aici este vorba despre un respect. Cineva care nu v-a respectat anterior acum conștientizează valoarea voastră, vă și crește valoarea în piață. Puteți negocia o creștere salarială. Iar emoțional, 8 de spade, 5 de cupe, pajul de monede și spânzuratul. Ați fost într-un doliu energetic colosal. Și asta se termină acum pentru că înțelegeți voi ceva. La început de lună. Înțelegeți că aveți tot ceea ce vă trebuie pentru a vă descurca în această viață. Ați plâns destul, ați jelit destul, ați fost suficient de stresați, dar acum începe o nouă viață. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o supărare pe care ați avut-o cu al vostru copil sau cu ai voștri copii, ceva acolo nu a funcționat, sau nu mai sunteți voi un copil, vă luați înapoi puterea și începeți să acționați în consecință, maturitate și responsabilitate. Alții dintre voi vă puteți întoarce acasă. Saturn și Neptun sunt în casa străinătății. Un copil de-al vostru se poate înscrie la studii în străinătate. În cazul în care ați avut provocări medicale, acum găsiți soluția și tratamentul optim pentru vindecare. Eremitul. O încheiere. 4 de monede. Trebuie să încheiați ceva, să eliberați ceva, să dați drumul. Unor oameni din trecut ați hrănit cu energie ceva, un proiect, un loc de muncă, un om, o persoană și pentru voi n-a mai fost de ajuns. Iar acum energia vă spune gata, nu ești mama tuturor răniților. 5 de cupe. Poate fi și faptul că ați avut ceva, un necaz, o pierdere, dar pe care viața vă învață să o integrați. Nu spune nimeni că nu doare, dar veți fi sprijiniți, ajutați energetic să mergeți mai departe, pentru că mai aveți treabă, aveți lucruri frumoase de făcut. Chef de viață, o reîntregire, poate fi și o împăcare cu cineva, pentru că și omul ăsta a plâns aici după voi. Dacă nu ați fost împreună, nu înseamnă că nu s-a gândit la voi. Bubuie ceva în sensul frumos, un mesaj, noutate, aflați niște vești. Iar asta vă schimbă complet starea, vibrația și anul. Să mai luăm și aici să vedem ce spune asul de bâte. Ce noutăți apar. Energie masculină. Ori vă vine cheful și faceți niște lucruri importante, aveți energia necesară să faceți niște lucruri importante, ori dacă sunteți doamne, cunoașteți pe cineva, dacă sunteți domni, prindeți încredere, aveți putere. Să comunicați, să scrieți, să faceți niște lucruri importante. Uite, asul de bâte aduce vești. Sau un contact, o apropiere.
pot însemna și chestii administrative care au legătură cu bilanț, cu contabilitatea, cu un specialist, cu un avocat, cu un notar, bani pentru așa ceva. Ups, și mai iau o carte. Una și gata. Copilul, ceva crește. Ceva crește, ceva se vindecă, scăpați de o frică, vindecați ceva, prindeți putere. Este pentru unii dintre voi o rană din copilărie care se vindecă, pentru alții dintre voi cineva își recapătă sănătatea, vitalitatea aici, iar pentru alții dintre voi puterea să începeți din nou, să fiți autentici. Talismanele. Focul, creația, bucuria, o întâlnire, se anunță ceva, chef de viață. Uite, o lună relaxată la început, dar apoi forță, vitalitate, putere de muncă, putere personală, energie, balanța. Pentru unii dintre voi poate fi o separare sau a venit timpul să vă eliberați de ce nu vă mai ajută. Să lăsați trecutul deoparte, o gură de aer proaspăt, să lăsați necazurile. Trebuie tăiat ceva de la rădăcină. Judecata și iubire necondiționată, o iubire cosmică și nu exagerez când spun asta. Chiar dacă iubiți pe cineva, dați-i drumul. Persoana respectivă, când va fi gata, ori se întoarce singură, ori veți cunoaște pe cineva care este deja gata pentru voi. Vă reveniți financiar, apar mai multe oportunități, expunere internațională, aveți lumea la picioare, o revenire, puterea de a trece peste orice. Luna iunie vă arată că aveți puterea să treceți peste orice și mai mult decât atât, vă arată concret energia din această lună, peste câte ați trecut, ca și o oglindă, pentru ca voi să înțelegeți cât de puternici sunteți și ce puteți face și de acum înainte. Și o persoană care a trecut prin foarte multe lucruri se deschide, începând cu această lună în fața voastră, cu multă vulnerabilitate, o reluare, o relocare, o revenire, roa dimineții sau ceva nou pentru voi. Eu vă mulțumesc, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!